Este un episod. Nu mai vorbesc cu voi de mult, fiindcă, cu școala, cu chestii, cu restii. În ziua asta am dat 2 teste. Și m-am liniștit așa, ce să mă joc un joc. Cu voi, că eu m-am jucat mult și bine, până la urmă, da. Hello, my friend. My friend not responding. Fiindcă o să încep să încurc cuvintele în română în engleză. Am avut la ore în engleză o grămadă. Și mai nou, ea nu vorbește cu noi în română. Vorbește direct în engleză. Și dacă vrem să-i răspundem, să-i cerem și la baie sau ceva, trebuie să-i zicem în engleză. Cam multe cuvinte. Play, construction, crane world, survival, normal, infinity, create, building terrain, generating worlds. Și oricum mă învăț atât de mult și fac atât de puține episoade, fiindcă până la urmă vreau acel laptop de Crăciun. În caz că nu știți, vă puteți uita la episoadele trecute și veți vedea. Eu voi primi un laptop și nu mă voi mai juca după telefon decât câteva episoade sau, nu știu, cred că o să mai joc un pic după. Până mi-au și un microfon, sau nu știu, căști de gaming cu microfon, habar n-am. Dar ceva o să-mi iau. Microfon mai puțin probabil, parcă aș prefera niște căști, fiindcă și aici folosesc tot căștile. Fiindcă, na, mult mai liniște, aud orice ce se întâmplă și oricum. Nu pot să-mi scumul de încă pin pineapple apple pen. Deci nu știu, ți-o auzi peste tot. Eu am văzut-o înainte și la școală numai și a văzut-o peste tot. Toți vorbesc numai de ea. În clasa 7, toți pin pineapple apple pen. I have a pen, I have a apple. Ah, pin pineapple. Nu. Pin pineapple. Nu. Apple pen. I have no, I have a pin. I have a apple. Pin pineapple. Nu, pineapple. O frumos cum ea. Dar oricum am văzut. Mai mult ce te face să râzi e ăla care o cântă. Și nu știu, să-mi zice că aș vrea să vrea să readuc seria mea cu reacționări. Știi? Mă uit la video, chestii astea, puteți lăsa și voi. De moment, nu știu, am atâția abonați, mă că unul dintre voi ar putea și el să zică ceva. Habar n-am. Vreau să strâng mult lemn. Și am o idee de construcție. O să văd și eu ideea mea. Deci, practic, zona asta mai în vârf, o voi păstra. Deci îmi voi face casa. Voi trage un rând de dirt așa peste toată treaba asta. Voi face o scară care se face jos și jos voi planta copaci. Și mai trebuie să ies afară în pericol când e noapte. Și jos voi pune multe torțe. O glowstone. Dacă facem portalul spre Nether, bineînțeles. Crafting table.
jos, că jos o să-mi fac mina. Mai bine. I have a pen. I have a apple. Oh, pineapple. I have a pineapple. I have a pen. Oh, pineapple. Pineapple, apple pen. Și am văzut o grămadă de reacționări. Toți doresc pe melodia aia. Și dacă pe YouTube vezi că simt multe... S-au făcut multe caricaturi pe aia. Și are destul de multe vizuri, fiindcă e destul de cunoscută. Și nu melodia e cunoscută, ci tipul care o cântă. Am destul de... Prea... Am anulat-o. Nu pot să cred. Și când am lua laptopul, am să fac un videoclip special. Am văzut că ăla o să nu mai târziu. Cu un video mai lung, 15 minute, nu știu, vreo oră, așa. Probabil. Fiindcă, dacă mă înțelegeți voi cu mine, am descoperit și aici, nu pot să postez. Îmi trebuie un calculator care să, practic, să pot să umblu pe el și să pot și o să postez videouri mai lungi. Trebuie să intru în setările la canalul meu. Sper să mai țin și o minte parolele. Și bineînțeles că nu le voi zice într-un video. Bineînțeles că le am undeva anotate. Bineînțeles că în telefon. Și ar fi bine să nu încerc să le filmez. Am uitat locul ăla unde eram. Uite aici. Eram... Ok. Arată ciudat. Vezi gaura aia? Da. Bun, deci să mai știu pe unde eram. Eram undeva mai pe lângă pădure. Era o zonă bună acolo unde eram. Am văzut niște piatră. O să-și fost eu cumva pe cod. Bă, să știi că e posibil eu să fi fost pe partea ailaltă. Mai știu mi să urc pe aici. Hai să merg. Sau... Bă... Zona asta. Pac. Pe care... Furnace. Că-i folositor, e bun. Topor. Furnace-ul. Pac. Mouse un porc. Îl văd. Să ne uităm deja pe niște oi. Sau să mă apuc de defrișat. Asta e unul. Să mă apuc și eu și deja de casă. Aici.
face de început așa ceva mai mic. Bune. Ce lag e ăsta, mă? Infernal. Pune aici am un lag, deci mă și enervează. Trebuie o ușă dublă. Niște uși. 4. O să nu trebuiască. Pune soarele. Pune-mă soarele, acum pune. Nu-i dă bine. Nici mâncare n-am. Asta va fi un ran nasol. Nici o oaie n-am găsit. Practic spăducă. Am o șansă mică să fac cererea, acum apuc și tai tot repede. Habar n-am, sper să-mi ajungă. Măcar pereți să-i termin. M-a auzit oaia, dar nu să-mi ajungă. What the fuck? Ușa invizibilă. De lemn. Cel mai rău motiv care mi s-ar putea întâmpla pe aici ar fi să mă prind un scheleton. Să-mi tragă vreo câteva săgeți. Sau un spider. Îmi pus niște lemn aici. Așa. Duc aici. Pac. Am furnesul aici. Cu cât mai mult, cu cât mai bine. Și lumină. Și acum stăm și așteptăm. Thanks. Stai cam lag. Și deci, domnule, mă întorc. Abia acum să fac urmele. Așa cum am făcut și cu ușile. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Cristi. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa!